Ia vedem ce se întâmplă. 76.000, 47.000, 2 de 19, 57.000. Mă, deja mâna să e un subiect ce se joacă aici. Trebuie să nu avem cum să foldăm, evident. Sper doar să-mi dea all-in ăsta, că trebuie să mă distruge din stecul ăsta să dea all-in și trebuie să-și foldezi. Doamne, de jos. Ok, call-ul e ok. 9 pe turn, băieți. Hai cu asta, chat. Avem un all-in deja, ăsta e short și el. Hai cu asta. Eu cred că e bun 9-le. Ăla ar fi dat raise tot timpul dacă ar avea overpair. Cred că are flash draw fraierul ăsta. Nu mai snap. Ține-o pe asta! Suntem în față, chat! Pompă! Frunza e bună? Nu, frate, bă, nu. Ești nebun, frate. E bine să-mi